Există trei motive pentru care maimuțele niciodată, sub nicio formă, nu trebuie să evolueze în oameni. Prima este haosul. Maimuțele sunt crude, agresive și practic incontrolabile. Veți spune, păi există și oameni de genul ăsta, dar voi pur și simplu n-ați văzut de ce sunt capabile alte primate. Iată un exemplu simplu de la care mi-a stat cam incomod. Orașul japonez Yamaguchi a început să fie supus numeroaselor atacuri a macacilor. Animalele nu încercau să obțină hrană, nu arătau un interes pentru ceva neobișnuit. Nu erau speriate, ele pur și simplu au ales violența. Doar în iulie, macacii au atacat 58 de persoane. 58! Primatele mușcau și zgâriau adulții, se furișau în grădinițe, încercau să răpească bebeluși. Și ele sunt destul de inteligente ca să-i atace pe cei care sunt mai slabi decât ele. Adesea, victimele deveneau copiii sau oamenii bătrâni. De regulă, macacii se furișează și atacă din spate, apucând oamenii de picioare. Atacurile s-au îndesit atât de tare încât primăria prefecturii Yamaguchi a angajat o unitate specială pentru vânătoarea animalelor cu ajutorul tranquilizantelor. Capcanele pur și simplu nu funcționează, căci primatele nu caută hrană. Atacurile nu au urmări serioase, mușcături, zgrieturi, stres. Autoritățile recomandă oamenilor să se comporte cu macacii foarte atent. Să nu-i privească în ochi, să încerce să pară cât mai mari și să se retragă cât de mult posibil, fără a face mișcări bruște. Dar noi încă vorbim despre macacii japonezi, acei tip drăguți care se încălzesc în apele termale. Japonia însă nu e unica țară care s-a ciocnit de agresivitatea primatelor. În India asta se întâmplă mult, mult mai des. Dacă vom căuta careva informații, vom găsi nu doar un singur articol pe tema asta. Acolo maimuțele rezus fură regulat mâncarea, ochelarii, alcoolul, hainele, echipamentele medicale, acestea intră în birou și fac un haos total. Și bineînțeles că au loc și atacuri. De cele mai deseori au de suferit copiii, dar pot să muște pe oricine. Imaginați-vă, spre dumneavoastră se deplasează un grup de 50 de maimuțe, care urgent vor să fure ceva și 90% dintre ele sunt purtătoare de tuberculoză. Să nu mai vorbim despre faptul că se cunosc și cazuri de decese chiar în case. Dar nu poți face nimic cu ele. Se consideră animale sfinte în India. Una ce poți să faci e să porți cu tine o maimuță mai mare ca să le sperii pe cele mai mici. Sau să le prinzi pe toate ca să le duci apoi în afara orașului. Dar problema este că maimuțele rezus sunt foarte deștepte. Se întorc aproape întotdeauna. La urma urmei, în orașe mâncarea este gratuită. În Malaezia, maimuțele se bagă în casă să fure mâncare, dar iau căței și pisoiași. Nu pentru mâncare, nu. Îi poartă cu ei de parcă ar fi o jucărie. Nu le provoacă niciun rău sau poate oamenii n-au văzut totul? Dar ok, să presupunem că maimuțele se comportă așa cu reprezentanții unor specii pe care îi consideră nici mâncare, nici jucării. Dar pe ai lor pot nu doar să-i ucidă, ci și să-i mănânce. Asta se întâmplă și cu alte animale, desigur că, dar sunt cele mai apropiate rude ale noastre. Au fost documentate câteva cazuri de genul ăsta și fiecare dintre ele le par oamenilor de știință foarte stranii. De exemplu, uciderea unui mascul alfa care a fost expulzat din grup și 5 ani a trăit în singurătate. Încerca periodic să se întoarcă în grup. El încă avea legături sociale stabilite și nimic nu prezicea așa final, dar într-o zi membrii grupului s-au adunat, l-au atacat și l-au ucis destul de brutal, apoi l-au și mâncat. Vânătoarea cimpanzeilor pe Colobușii Roșii în cazul ăsta pare a fi un lucru nu atât de groaznic. Da, cimpanzeii nu mănâncă doar banane și frunze, ci au un meniu destul de variat. În el intră și fructe și insecte și miere și ouă și scoarță de copac și carne, care poate constitui până la 8% din toată dieta, adică nu sunt doar niște trupuri de animale găsite aleatoriu. Cimpanzeii intenționat vânează colobușii roșii, mai ales puii, și îi omoară zeci.
Nu din cauza că sunt mai ușor de ucis, treaba e în creier, este foarte hrănitor, iar puii au un craniu destul de moale. Dacă maimuțele doresc, pot să adauge în meniul lor băuturi alcoolice și vor face asta destul de conștient. Cercetările publicate în jurnalul Royal Society Open Science descrie un grup de cimpanzei sălbatici din Guineea, care uneori făceau raiduri asupra locurilor de producere a vinului de palmier. Beau de dimineață până seara, dar până la urmă doar un individ a consumat mai mult. Se pare că știu exact măsura. Și maimuțele de pe insula Caraibă, St. Kitts, au dat de gustul alcoolului și sunt renumite pentru faptul că fură cocktailurile de la turiști. Cercetările au arătat că între apa îndulcită și apa îndulcită cu alcool aleg ultima variantă și știu sigur că trebuie să bea pentru a-și schimba comportamentul, nu pentru a se îmbăta. Dar asta nu înseamnă că un primat nu poate să întreacă limita. Poveste cunoscută, știți? De la început te plimbi prin oraș, apoi în următoarea secundă ești beat pe acoperișul barului cu cuțitul în mână. Serios, asta s-a întâmplat într-un bar din Brazilia. O maimuță a intrat, a băut romul cuiva, s-a apucat de cuțit, s-a urcat pe acoperiș și a început să fluture cu el, amenințând oaspeții, doar bărbații. Au chemat pompierii care au luat cuțitul de la maimuță și au trimis-o să se trezească. Probabil că a fost scris în lista neagră a barului cel puțin 3 săptămâni. Dar sunt de acord că asta se întâmplă mai des între oameni decât între primate. Dar acuși veți înțelege de ce animalele vor fi mult, mult mai rele decât noi dacă vor evoluționa în oameni. Nu destul că sunt agresive, sunt și puternice. Mult mai puternice decât omul, iar dacă adăugăm la asta inteligența, vom primi niște adversari deștepți, agresivi și foarte puternici. Desigur că nu suntem primii care ne-am dat întrebarea ce s-ar fi întâmplat cu planeta dacă maimuțele ar fi devenit la fel de inteligente ca oamenii. Și nu vorbesc despre autorul filmului Planeta Maimuțelor, ci despre oamenii de știință, ecologistul comportamental și psihologul comparativ, Kettle și Cole. Kettle spune că avantajul oamenilor ca specie este bazată pe tehnologiile pe care le-am inventat. Fiziologia primatelor e asemănătoare cu a noastră însă. Ceea ce înseamnă că dacă vor deveni mai deștepte, ar putea să se folosească de toate realizările umanității. Cimpanzeii, urangutanii, bonoba, gorilele, toate ar putea să obțină accesul la computerele noastre și să se folosească de armele noastre. Și în același timp să înceapă rapid să inventeze tehnologii noi, folosind instrumentele umane și cunoștințele pe care le avem. Astfel am primit niște adversari foarte puternici, foarte. Și dacă pe plan intelectual, măcar în prima perioadă, oamenii ar putea să concureze cu primatele, în plan fizic nu avem nicio șansă. În trecut auzeam numere foarte înfricoșătoare, că cimpanzeii sunt de 6 sau nu, chiar de 8 ori mai puternici decât oamenii. Dar aceste date fac parte din niște studii mai vechi, care nu sunt atât de credibile. Nu de mult, oamenii de știință au verificat asta și au aflat că cimpanzeii sunt de 1 întreg și 35 de ori mai puternici decât noi, cu condiția că sunt mai mici decât oamenii. Adulții cântăresc în mediu 45 de kilograme și toată treaba e în mușchi, care sunt construiți diferit. Au lungime diferită a fibrelor, compoziție diferită a proteinelor. În loc de putere, noi am primit rezistență în timpul evoluției. Era necesară strămoșilor noștri pentru a călători distanțe lungi, pentru a popula noi terenuri și pentru a ne dezvolta. Însă în timp ce nouă ne crește rezistența, celelalte primate au devenit mai puternice. Urangutanii, de exemplu, chiar sunt de 5-6 ori mai puternici decât oamenii, pot ridica până la 220 de kilograme, ceea ce întrece de 3 ori greutatea animalului. Puterea mușcăturii e de 4 ori mai mare decât a unui om și un pic mai mică decât a leului, dar dacă vorbim despre gorile, nici n-avem ce comenta. Masculul alfa din grup e mai puternic decât 20 de oameni, poate presa la piept 1810 kg, în timp ce un om antrenat ar putea să ridice undeva 200. Recordul mondial în presă culcat fără echipament este de 354,7 kg, mult mai puțin decât cea mai puternică gorilă. Și iată, aceste creaturi incredibil de puternice și inteligente apar pe planeta noastră.
Oamenii de știință consideră că unica amenințare într-o lume în care toate animalele ar primi inteligența sunt anume maimuțele. Erbivorele trebuie să cheltuiască mult timp pentru a mânca plante, ca să primească suficientă energie. În loc să comunice, să folosească instrumente, să creeze culturi, să se lupte, ar trebui să mănânce în permanență. Pe lângă erbivorele, în lupta pentru putere pierd și rechinii, delfinii, balenele, cu excepția cazului în care vor să organizeze războaiele lor personale subacvatice. Animalele mari precum leii și tigrii, urșii și lupii, elefanții și rinocerii pot să se lupte pentru locul de cap și probabil că o perioadă scurtă de timp vor reuși să ne amenințe, căci fără arme, oamenii puțin probabil să se lupte cu așa adversari. Dar spre deosebire de primate, niciuna dintre animalele enumerate nu se va pricepe în arme, așa că oamenii îi vor câștiga pe toți, în afară de frații noștri blănoși. Asta ne duce la o altă problemă serioasă și ultima pe ziua de azi, concurența. Evoluția, de fapt, nu este despre progres, ci despre faptul cât de bine se potrivesc organismele în mediul de azi. Oamenii și cimpanzeii se află în nișe diferite, dar dacă ar începe să se schimbe și să se apropie de noi, atunci ar apărea concurența pentru resurse. Una serioasă, nu concurența pentru sandwich-uri și cocktail-uri. Atunci toate primatele cu excepția noastră ar dispărea, n-ar putea să concureze cu oamenii. Acum e totul în regulă la maimuțe și nu au nevoie să facă parte din nișa noastră. Da, sunt destul de dezvoltate. Există cazuri de vânătoare cu sulița. În sud-estul Senegalului, la propriu, se fac arme pentru obținerea hrănii. Îndepărtează frunzele de pe crengi, apoi ascută cu dinții vârful, ca să rănească primatele alago. Dar asta nu înseamnă că maimuțele pot concura cu noi. Uitați-vă la furnici, sunt niște creaturi uimitoare, unicale. Au apărut pe pământ cu mult înaintea noastră, sunt mult mai multe decât noi și sunt adaptate perfect la locurile unde se găsesc. Furnicile au inventat agricultura, înțeleg pericolul bolilor, pot să se trateze, au grijă una de cealaltă, duc războaie. Și se reproduc cu o viteză catastrofică, dar totuși nu vor să evoluționeze până la nivelul oamenilor, fiindcă viața lor este aranjată complet. Ce sens are să ocupi un loc străin când al tău este atât de grozav? Și de fapt planeta noastră, într-un sens, totuși le aparține lor oricum. Prieteni, ăsta a fost episodul nostru de astăzi. Scrieți-ne în comentarii ce ați aflat nou. Nu uitați să ne dați un like și apăsați pe clopoțel pentru a nu rata următoarele episoade. Pe curând!